ziua, oameni buni, sunt The Best Gamer. Aici îl avem pe Andrei, boss. Ok, așa. Prietenul al meu și pe aici îl avem pe Radu Coceritorul. Sal. Și sunt Andrei, boss. Da, ok. O să-ți facă și el un canal, când o să fie mai mare. Astăzi o să facem un mic chest opening. Un mic chest opening. Și sper să vă placă. Dar înainte de asta, dați like și subscribe. 3 like-uri. 3 like-uri. Milioane de like-uri. Da. Și da. Da, foarte entuziasmat băiat, adică prietenul meu, este un prieten de-al meu aici, Andrei, iată. Da? În fine. Stați. Ok. Mi-ai zâmbit? Uite, ai 50.000 de viață. Da, avem 50.000 viață, o să vedeți. Da. Sus. Mai cu ăștia. Da, cu ăștia 4 o să revenim. Noi suntem aici în curte. La țară. O să revenim noi cu celălalt meci, pentru că trebuie să îi se facă viața și revenim noi. Bună, și am revenit aici în meci. Am vrut să postez și alaltăieri și ieri, dar alaltăieri a fost ziua mea, am împlinit 10 ani. Da, 3 like-uri, vă rog, pentru ziua mea, în fine. Milioane. Da, milioane, așa vrea prietenul meu. Ca să strângă și la acolo. Da, dacă o să venim noi 10 abonați, o să fiu foarte fericit, pentru că nu știu cine mai ascultă, o să spună what? De ce e fericit la 10 abonați? What? Pentru că sunt fericit că nu multă lume mă urmărește și nu știu de ce nu mă urmăresc, pentru că pe contul celălalt, pe Alex Gaming, pe canalul ăla am avut 15 abonați, dar foarte greu, am aflat că foarte greu în zilele de astăzi, foarte greu să fac abonații, dar prin 2010 așa, se făceau foarte repede abonații, să spunem într-o lună aveai deja vreo 2.000-3.000 de abonați, 2.000 de abonați, pentru că era foarte mică platforma de YouTube și ceva de genul, era foarte multă lume pe ea și erau foarte puțini YouTuberi și erau foarte renumiți acei YouTuberi. Și eu dacă făceam, bine, eu m-am născut pe 2010, dar și eu dacă făceam YouTube pe timpul ăla, la un an când aveam eu, să știți că până acum aveam vreo 50.000 de abonați, cam ceva de genul, sau și mai mulți, dar hai că revenim noi în meci. Bună, și am revenit în meci. Vrea să vorbească și ceva fratele meu. Apropo de ce a zis Alex, cu asta, cu cariera de YouTube, da, era înainte chiar se făceau foarte ușor abonații. Dacă vreți să vă zic ceva, să începeți și voi o carieră de abonați, de YouTube, încercați să găsiți o persoană cu 200-300 de abonați și să o sunați, să faceți ceva, să o contactați și dacă poate să vă ajute și pe voi cu câțiva abonați sau să începeți cu ea o carieră. Pentru că mai știu chiar și acum, Rafael și-a început canalul cu 500 de abonați, pentru că dacă își începea canalul așa, fără nimica, avea 0 abonați, ca orice om. Dar el prima dată a lucrat cu un băiat care au făcut vreo 20 de milioane de abonați, nu știu, au făcut mulți abonați. Și abonații care mai se uitau la canalul ăla au venit pe canalul nou al lui Rafael și de-aia și-a făcut 500 de abonați din prima. Și vă zic să începeți cu cineva care are peste 300 de abonați. Da. Cum v-a spus, frate? Da, dar n-am pe nimic. Da, vreau și el să-și facă aici un canal de YouTube. Hai ca să-l întrebăm o întrebare. O să-ți faci și tu vreodată un canal de YouTube, Andrei? Da. Băiatul vrea să-și facă cariera de Dacă YouTuber. m-aș lăsa mami, aș face. Da. Dacă vă întrebați de ce a spus mami, are 7 ani. Da? Hai că o să facem chest opening-ul și sper să vă placă. Avem aici 3 cutiuțe de-astea, 10 cutiuțe de-astea, o cutiuță de-asta, o cutiuță de-asta și mai avem aici pe shop o cutiuță. Hai că să începem cu cutiile astea, de-astea mai, uite aici. Nu mi-a picat nimică. What? E bun, e bun. A picat o armură foarte bună. Care? Era acolo o armură. What? Nu e bună.
Nu e bună. Nu e bună. Nu că nu e bună. Ok, deci o să avem armuri de testat. Dacă să trecem mai repede prin ele. E bună, o să pun... Da, pe e 31. Da, e să fie... A, e 31. What? Ce puternică bomba asta, gândiți-vă că e common. E common. Dacă era în common, sau să spunem dacă era rar, rupeam. What? What? Ce e picat? Unde ăsta? Și gândiți-vă că e 21. Ok, o să-mi pice ceva? Nu văd nimic aici, bă. Da, o să ne mutăm altundeva ca să vadă și prietenul meu. Ia uite, ia uite aici. Da, o să ne mutăm noi altundeva ca să vadă și prietenul meu, Andrei. Ok, am revenit. Deci uitați câte new. Și mai avem numai una de deschis. Scuzați-mă, băi, broderilor. What? Ok. Și acum o să vedeți caracterele noastre foarte OP. Entuziasmat. Să vedem. 30. Cumbro. Ce? Stai că era alta. Dar nu, uite, uite. Ia, new. 28, da. În fine, asta. Uitați. Slab rău de tot. Slab rău de tot. Ok. În fine, cu fata asta am terminat. Acum cu băiatul ăsta bomber. Nu, adică cu Radu Xbox X aici sus. Hai să vedem. A, nu, cu mine. Ok, eu sunt ăsta. O, nu. Nu. Este. Uite, deci, defense mai mult, dar puțin mai mult. Chemical Ia. defense. Bă, puneți-o. Da, e mai bun asta. În fine, aici mai avem unul. Nu e mai bun. Eu am numai de-astea epice, mai multe epice. De este, Ia. nu, Lurux. Da. Avem caractere numite după mine, Alex Pro, o versiunea noastră Ruxy, după Andrei, aici lângă mine, Matei, alt prieten mai micuț. Și după Aina, tot alt prieten, altă prietenă, versiunea mea. Și unde e ceasul? Ok. E, nu, de la ghidături. Ok. Uite. Ia. Uite și tu cât damage dă. Mama, ok, ne-am făcut foarte Da, de puternici. Deci 37. Dai. Da, e mult. Cu 1500. Cât tare? Da, foarte mult dodge. Oh. Ok, cam asta a fost episodul 8 minute, adică o să mai dăm un match. O să dăm un match la Tunnels. Sau 2 match-uri când. Deci, Dar folosesc la tunel să omul. da, putem aici cumpăra cu bănuți. Stai, cumpăr o armă pentru episod, scuze. O să cumpărăm o armă, dar Nu. Vă știu, te rog frumos, că vreau să vă știu cum e. ok, o să cumpărăm Nu se vede. Cât. o să cumpărăm un rar device pentru că o să ne trebuiască. Ia. Și acum putem să cumpărăm. Foarte bun. Matei. Vreau omul. Păi nu putem acum. Am avut o poveste. De ce nu mai poți cumpăra omul? Cel mai puternic caracter al nostru de Matei. De ce nu mai poți cumpăra omul? O să vă arăt imediat despre ce vorbește aici lângă mine Andrei. O să vă arate, că știu eu. Da. La tunel, știți zomboleri care să ridică din pământ? Da. Aici avem oameni. Uite, Da, nu de ăsta. cumpără. Pentru episodul celălalt, dacă strângem 3 like-uri, o să cumpărăm decoiul. Hai, Vă promit. vă rog, pentru mine.
Dacă vrea Andrei să vadă neapărat. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper să vă placă, ne-am făcut echipa foarte puternică. Hai ca să vă arăt cât de puternică e echipa mea. Mai dăm aici un... Cam mult. O să dăm aici cu 124. 124 putere. Cine știe jocul ăsta Zero City știe că e un număr foarte mare. Pentru mine e un număr foarte mare. Și o să dăm. Deci noi avem 143 de mii. Dă ăla, că o să nu, dacă o să-i învingi. Bune, în halul ăsta. Nu da, te rog frumos, nu vezi. Deci îi face măr pe ăștia. Măr și păr. Își dă, da, pe bune, în halul ăsta au ajuns oamenii. Bă, n-am niciun. Ăștia doi cu cuțitele și toporul sunt foarte buni pentru că eu cu Radu suntem atacanții. Matei, un prieten de-al meu, și Andrei sunt aruncătorii cu bombări. Bă, eu nu sunt cu bombă. Ba da, ești cu bombă, că te-am făcut cu bombă. Și Ruxi și Ana sunt... Dar parcă eram alt. Da, el era înainte, era atacant, dar acum te-am făcut cu bombă și ești foarte puternic. Da. Cam asta. Eu sunt cu... Mă sună mama mea. Scuzați-mă. Bună, și scuzați-mă, mă sună mama mea să mă întrebe de ceva. Dar în fine, dacă se aude ceva, nu știu așa, la mine este vară. Adică nu știu la cine nu este vară. Dar în fine, cred că se face meeting-ul. Și da, cam asta a fost cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Cum am spus din nou, să strângem 3 like-uri și o să cumpărăm această chestie. Să cumpărăm această chestie. Stați puțin. O să cumpărăm, dacă strângem 5, uite, dacă strângem 5 like-uri, o să cumpărăm această de astea cu 50 de bănuți. Sau dacă strângem 3 like-uri, o să cumpărăm astea. 3 like-uri. Da, 3 like-uri. Mai bine pentru milioane. Că... milioane vrea. Eu vreau 3 like-uri pentru că nu știu ce o să fac cu toate astea, adică nu o să-mi trebuiască foarte mult, dar o să ranchez aici la zombie foarte repede cu decoilor, decoi. Ok, cam asta a fost cu acest episod. Eu v-am pupat și atât a fost cu acest episod, dar vine Radu următor și o să vă zic pa, oameni, o să ne revedem în data viitoare. Pa! Stai, să spun și eu. Ok, Pa! Ne vedem în viitor. Da, pa!